El a dorit foarte mult să își refacă uriașa carieră pe care tocmai o pierduse. L-a găsit pe acest medic, acesta fiind dornic de bani. Nimeni nu se încumetase până la el să-și asume responsabilitatea sacrificării trupului lui Michael Jackson pe altarul muzicii. Acest medic, având probleme cu banii, a acceptat sumele imense pe care cu atâta dărnicie bietul nostru cântăreț îi le dădea în fiecare lună. Și i-a promis lui Michael că va face din el o pasăre a cerului, care va zbura pe scenă. Și a reușit. Ultimele filmări cu Michael Jackson arătau o pasăre, o ființă care era doar pe jumătate om. Jumătate îi aparținea cerului nesfârșit. Așa ceva prea puțini au reușit să facă de-a lungul miilor de ani. Prin aceasta, Michael Jackson va rămâne nemuritor în inimile fanilor săi și ale urmașilor acestora. Medicul i-a administrat ce i-a cerut el. A cerut calmante care să-l oprească de la mâncare, a cerut să doarmă puțin și intens și a cerut să aibă o energie inepuizabilă pe scenă, la repetiții și în următoarele spectacole. Bietul Michael și-a dat seama la un moment dat că ar putea să moară din cauza atâtor excese contradictorii, dar a continuat. Știa că va muri. Știa, el a crezut că va mai trăi un an, doi. Dar a vrut ca tot ce rămâne în urma lui să fie perfect, să fie bine vândut, pentru ca nimeni, nici rudele lui, nici colaboratorii lui, să nu mai rămână dator cuiva. La asta s-a gândit, la oamenii pe care îi lăsa în viață, să nu sufere nimeni din cauza lui. Acesta a fost mobilul care l-a determinat pe Michael să se sacrifice până la sfârșitul pe care îl știm cu toții. El și-a iubit enorm de mult familia, părinții, copiii, dar nu și-a iubit nevestele. Omul acesta a avut un ghinion inexplicabil în viața sentimentală. L-au iubit enorm de multe femei. Dar el nu s-a atașat puternic decât de una singură, mult mai în vârstă decât el, pe care a considerat-o sora și mama lui. În rest, a avut iubite nenumărate. Și-a dorit copii mulți, ar fi vrut să aibă 8 sau 10 copii. Dar cum nicio femeie nu rezista lângă el ca o soție obișnuită, pentru că personalitatea lui era atât de puternică încât orice femeie se simțea inferioară în preajma lui, a preferat să recurgă la tot felul de artificii, găsind niște femei dornice să îi nască niște copii. Și-a făcut datoria de tată, așa că și eu sunt mulțumit că Michael Jackson nu a murit celibatar. Michael Jackson a fost și tată, eu m-am înălțat în rang, nu am ce să-i reproșez acestui om. Defectele lui au fost infime față de marile calități pe care le-a avut. Eu mă simt acum foarte liniștit din acest punct de vedere, pentru că viața lui Michael Jackson nu mi-a afectat rangul de spirit înalt. Sunt un spirit foarte înalt. Încă o încarnare și voi ajunge în lumea îngerilor, dar mă tem că nu va mai fi un om atât de deosebit ca Michael Jackson. El a fost iubit pe tot globul pământesc. În țara voastră, în România, are numeroși fani care încă îl mai regretă.
încă îl mai iubesc și mare parte dintre ei nu cred că Michael Jackson a murit. De fapt, Michael Jackson nu a murit decât ca trup. Sufletul lui sunt eu. Scânteia de viață care l-a animat sunt eu. Eu voi trăi veșnic. Iar filmările rămase de la el și fotografiile și acelea sunt nemuritoare. Dragii mei fani din România și de pretutindeni, afirm acum în fața voastră că Michael Jackson nu a murit. Este vie amintirea lui, este viu sufletul lui, este viu și spiritul care l-a ținut în viață. Gândiți-vă frumos la el, purtați o amintire minunată, pentru că toate gândurile voastre frumoase mă ajută pe mine să mă mențin în rangul pe care l-am căpătat și cu ajutorul lui Michael Jackson. Ai auzit, dragul meu spirit? Ești supărat pe cineva din familia lui Michael Jackson? Numai pe tatălui, doamna mea. Tatălui care l-a terorizat de când s-a născut și până în ultima zi a vieții sale. Omul acela a fost un tiran, un demon, un adevărat negustor. Dar fără el, Michael nu ar fi atins culmea perfecțiunii la care s-a ridicat în ultima perioadă a vieții. Acum, privind faptele, analizându-le cu multă luciditate, ne dăm seama că acel demon care a fost tată a reprezentat pentru Michael o forță care l-a propulsat spre înălțimile gloriei. Aș vrea să-i pronunț numele și cred că nu greșesc. A fost Diana Ross, pe care a divinizat-o enorm de mult. Și eu acum aștept să văd cât va mai trăi ea și ce va ajunge spiritul ei după ce va veni în lumea noastră. Ce s-a întâmplat de fapt în ultima zi a vieții lui pământene? Michael s-a întors de la repetiție mai devreme decât în celelalte zile, se simțea slăbit. A vrut să se odihnească, i-a cerut medicului să-i administreze somniferul acela puternic pentru a dormi în a doua zi, să o poată lua de la capăt cu repetițiile. S-a întâmplat că inima lui a cedat și nu s-a mai trezit. Câte operații estetice a făcut Michael Jackson? Și de ce le-a făcut? Eu știu că în total au fost 17 operații. El a vrut să arate ca un înger. Avea în mintea sa o imagine făurită de el însuși. Se privea în oglindă și își urmărea trăsăturile feții. Ar fi vrut nasul să fie un pic altfel, pomeții obrajilor altfel și ochii altfel, iar culoarea pielii ar fi vrut să fie cea a unui înger, a îngerului imaginat de el. Și așa a fost. În ultima perioadă a vieții semăna ca un înger dintr-o biserică, semăna cu un înger dintr-o biserică.